Hei, salut, Lemnaru, sunt și acum tot facem vârf de o roată să îi prăjesc pe ăștia, nu mă întrebați ce se întâmplă. Am intrat pe un server de Roblox unde jucăm mini-game-uri, mi se pare foarte tare. Ia ba, ce să cum v-am prăjit? Hai că v-am prăjit puțin. Ah, aproape era să-l prind pe ăla. Come on. Așa, mai au rămas doi. Dar nu știu când m-a pus pe mine fix în centru. Mi se pare foarte tare. Deci aici sunt 101 minigame-uri din ce descriu ăștia. Pe care le putem folosi. Ma, o să fie greu să... Opa, opa, aproape îl păcălizem pe ăla. O, l-am prins pe ăla. Și invers, hai să dăm un wave. Oh, gata, a murit-o, nu? Și s-a terminat. Și acum așteptăm pur și simplu să înceapă următorul minigame. Uuu, scuzați-mă că scățesc scaunul ăsta așa de rău. Vreau să văd dacă mai am aici să pun... Aveam niște muzică. Aș vrea totuși să vă pun niște muzică că e prea liniște. Următorul e... un alt minigame. Nu știu despre ce e vorba în acest minigame. N-am jucat niciunul până acum. Așteptăm să înceapă. Eu între timp caut să vă pun muzică. Stați așa. Rapid, mai repede, mai repede, nu găsesc, gata. Am găsit, hai. Cred că trebuie să scăpăm, e un labirint, nu? Da, și trebuie să scăpăm. Cumva, și care scapă câștigă. Și acolo sunt levelurile și winsurile câte nu sunt. Așa se deschid și se închid, dar nici nu știu unde trebuie să ajung. Cred că la una dintre porți, nu? Dar pot să trișez așa, să mă uit pe sus. Cred. Hai. E pe aici vreau să merg. Nu-mi bătă de bază de ce. Presim că pe aici e drumul bun. Gata, am dat drumul și la muzică. Woo, woo, woo. Ce s-a întâmplat? S-a mai eliberat? Nu-mi dau seama. Hai să vedem. Ce-s chestia astea? Pot să le iau? Nu, nu pot să le iau. Vreau să nu fie muzică nici prea tare pentru voi. Cred că așa e bine. Și că mai durează doar 14 secunde. Mamă, păi da, mi-a dat unde ăsta. E greu în 7 secunde. Gata, gata, uite. Uite că am găsit 3, 2, 1. Aaa, nu pot să cred, eram atât de aproape să fac asta. Foarte, foarte aproape. Bun, hai să încercăm la următorul minigame. Dacă vă place acest joc Roblox și mai ales acest mod de joc cu minigame-uri, Musical Mayhem, ce-o fi ăsta? Nu știu, apăsați butonul ăla de like, hai să strângem la episodul ăsta cele mai multe like-uri decât am strâns noi până acum. 5.000 de like-uri. Știu că nu o să strâng 5.000 de like-uri, e destul de greu. Dar putem să încercăm, nu? Opa, ia să ne aruncăm. Deci ce trebuie să facem aici? Cred că să sărim bicercurile astea sau care e faza? O să înceapă să se rotească și trebuie să avem grijă să nu fim prăjiți. Stai, putem să și sărim prin ele, da. Deci mergem o dată cu ele și sărim. Mamă, și cred că o să se facă din ce în ce mai rapid. Trebuie să avem grijă. O să fie nasol, mamă, trebuie să nu mai fac asta. Că poate se deschide un laser de ăsta fix când sar eu. Uite, l-a prins. I-a prins pe ăștia. Simt că mă prinde și pe mine. Trebuie să fac cât mai mult. Și pe urmă când văd că se face așa, bam. Și la același timp să stau aproape. Cred că o să reușim minigame-ul ăsta să-l câștigăm. Uite mă că a prins ce naiba. Așa, chiar mă miram când nu se pune, când nu murise. Perfect. În curând va trebui să începem să sărim câte două, presimt eu. Da, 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 e bine, e bine, e bine. Nu vine. Sărim câte două de acum. Ah, m-a prins. Am mai rămas doi în viață. Și acum am supraviețuit, parcă au viteză. Oricum eram foarte aproape să-l facem. E mișto că aici sunt mai multe jocuri deodată. Ia să ne uităm noi pe aici ce mai găsim prin lobby. Uite, îi găsim pe ăștia, deci cred că pot să cumperi skin-uri, nu? Da, pot să cumper, dar n-am momentan bănuți, n-am nimic, n-am Roblox. Dar foarte tare că pot să... One only pet. Trebuie să avem grijă, cred că o să cadă podeaua sau ceva, nu știu, e prima dată când joc minigame-urile astea. Dacă voi le-ați mai jucat, spuneți-mi în comentarii. Chiar sunt curios și dacă le-ați câștigat la ele. Ok, one way path. Și care îmi dă seama care e path-ul? Care e drumul? Cred că îi lăsăm pe ei să meargă primii, nu?
Oh my god, l-a arătat, dar nu mai știu. Uite pe aici, hai că ne luăm după ăștia. Apar noi pe acolo, deci pe aici. Uite pe aici, pe aici. Aici. De aici n-am mai văzut. E drept? Vai, ce ușor a fost. Mamă, iar am ieșit pe 3. Uite, mai am nevoie de un singur win. Deci am avut un win până acum. Ca să fac level up. Vedeți aici, jos, jos de tot. Oricum. Uite, începe într-un joc above water. Oh, ce trebuie să facem aici? Dar mi se pare foarte tare. Ah, uite apa aici. Oare aici o să fie minigame-ul? Se dă lumea pe topogan. Vreau și eu pe topogan. Cum am ajuns acolo? Ah, trebuie să facă mini parkourul ăla. Și pe urmă sare în barcă. Ce mișto. Păi stai, și cum ne luptăm? Fighter, fighter, noi suntem fighter. Aha, pe click tragem. Trebuie, cred că să tragem cu rachete în ei, nu? A, să le doborâm astea roșii. Astea de dedesubt. Reloading. Am tras, n-am tras bine. Haide. Păi dar nu e așa de greu minigame-ul ăsta. Da, am înțeles, trebuie să ne distrugem platformele unii altora. Au. A tras cineva în mine, aparent. Hai să tragem acolo în ăla de sus. Uite acolo, dacă tragem în ăla de jos, e ca și distrus. Perfect. Cred că eu am tras cel mai bine din echipa mea. Gata. Wow! Level 2, am primit 30 de coinuri. Bun, am câștigat. Bravo, echipă. Hai să fugim repede, dacă reușim să fugim așa de repede. Să ajungem noi la topogan. Vreau să mă dau și eu pe topogan. Începem 5 secunde. Haide, mă, sari. Așa. Nici dacă am timp. Băi, ba da, cred că am timp. Poate cad la parcursul ăsta. Marble Madness. Wow. A, probabil o să vină chestii de alea și noi trebuie să ne ferim. Hai pe topogan. Cum mă dau pe topogan? Nu știu. Am alunecat pe lângă. A, trebuie să ne împingem bilele în gaura noastră sau în nemicului? A, trebuie între ale noastre. Păi și cum? A, pur și simplu le împingem? Da, pur și simplu le împingem. Hei, lasă-o pe asta, stai a mea. E mișto așa pe echipe. Că sunt șanse mai mari să câștigăm. Hei! Hei, n-aveți ce să faceți cu asta. Eu vin aici ca să-i încurc pe ăștia, vedeți? Ei cred că sunt de-al lor sau ceva. Nu, e mingea mea. E mingea mea. Bine, o iau pe asta. Hei, hei, hei! Unde? Ce faci cu ea? Trebuie să mai așteptăm să cadă de aici, de sus. Uite, e bine că ea se certă pe mingi și noi le luăm pe astea care cad noi. Dacă mai cad. Aaaa, yeah, m-au împins înăuntru. Nu putem să le scoatem? Nu putem, ne-au bătut. Dar cred că a fost acolo la limită. Trebuia să mai trag puțin de timp. Hai, încă 5 secunde, încă un nou minigame. Chiar o să mai joc mapa asta, chiar îmi place foarte tare. Doar să nu se repete minigame-urile. Bine că dacă se repetă, știm că suntem foarte buni. Craig Clamber. Ce trebuie să facem aici? Cred că să ne urcăm pe stânca aia mare. Mamă cum arată, e destul de scary. Dar o să fie ușor. Floare la ureche, vorba aia. Iar n-am apucat să mergem pe topogană. Și uitat. Trebuie să apăsăm asta cât mai repede. Bun. Hai să ne gândim la săgeți. Și sus, S, S, dreapta, S, dreapta, W, jos, W, sus, A, jos, A, W, stânga, D, S. Mamă, devine complicat. Mă credeți sau nu, dar devine complicat. Asta A. Am greșit puțin acolo. S, bam, D, pac, W, pam, W, pam, A, săgeată, D, săgeată, A, jos, A, sus, S, S, dreapta, D, stânga, A, stânga, uhuhu, mamă, dar cât mai e? A, sus, A, stânga, S, jos. Și am câștigat. Nice one. Nu știu dacă am câștigat primul. Cred că am fost primul. Am fost primul. Nu scrie nicăieri. Adă-te ce mișto că sunt daily mission și primești bănuți. Și uite, eu acum am ceva bănuți. Nu știu cât ți-am, dar am ceva bănuți și pot să-mi cumpăr de aici chestii. Uite, am 110 bănuți. Pot să-mi cumpăr fighter. Și ți apare numele de fighter. Am înțeles. Pur. De sărac. Pot să-l cumpărăm. Acum ne apare în dreptul numelui că suntem săraci.
Uite, vedeți, pur. De aici ce putem să cumpărăm animăluțe. A, foarte mișto făcut minigame-ul ăsta. Dizzying Decision. Asta e engleza mea. Aici putem să mâncăm ceva. Uite, pets, gear, coins. A, de toate. Ce trebuie să facem aici? Uite, trebuie să mergem pe asta, nu? Că văd că e o săgeată verde. Cred, nu înțeleg. What? Trebuie să ne dăm seama care e. Nu-i greu, e asta. Asta e. Și la fiecare arată diferit? Cineva a ales-o pe aia. De-aia nu-și dă seama că suntem toți aici? Ba da, și-a dat seama dacă am târziu. Mamă, ce mișto-i minigame-ul ăsta. Bună, asta, hai. Dar n-ar fi așa greu, nu să urmărim. Mamă, este. Este. Mă întreb dacă toată lumea face chestia asta cu mouse-ul de se învârte sau nu. Asta e, nu? Ne luăm după oameni. Cineva s-a pus acolo. Probabil lor le apare acolo. Hai că am nimerit-o. Deci câte de-astea sunt în total? 3, 4, 5. Bun, asta e. Nu, hai că urmărim tot așa cu mouse-ul. Dacă putem, cât de repede putem. Asta e. Nu mai văd. Uite, asta e. Mamă, cum reușesc ăștia să urmărească așa ușor? Cred că unii se iau după restul, știi? Care merg foarte mult. Mamă, să fie nasol că mai rămânem doar doi pe aici. Bun, pasta. Deci sunt 5. Hai să încercăm să numărăm 5. Deci avem 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. No, am pierdut numărătarea. O să mă iau după lume. Gata, bun, majoritatea se duc aici. Asta să fie. Mă bazez că ei au reușit. Au încercat să schimb puțin strategia. Deci trebuie să mici de mouse foarte repede. Care e? Numai, toți am trecut, nu? Am crezut că se învârte din ce în ce mai repede. Și la un moment dat nu o să mai reușim niciunul. Că la un moment dat dăm random. Bun, hai să mai jucăm un mini game sau două și în game și acest episod aici. Dar apasă acum butonul de like. Uite ce mișto și chestia asta. Big Bomb Boom. Și dacă vă place seria asta gen... Dacă vă plac minigame-urile astea, mai jucăm și poate jucăm și împreună. Apropo, dacă deveniți membri ai canalului, o să reușim să jucăm și împreună și Roblox și Minecraft și Brawl Stars. Bun. Trebuie să detonăm una dintre ele. Un singur detonator va activa bomba. Bun, ăla s-a dus primul pe scenă. Și acum el alege o bombă. Hai să vedem. Mamă, eu trebuie să aleg un detonator. Galben. Cum mă, frate, fix la mine să bubuie și ceilalți au scăpat? Băi, mă lași. Dintre toți, mă, la mine să bubuie. Hai să vedem ce minigame-uri sau ce chestii mai sunt. Uite, vreau să mă duc în tunul ăla, că am văzut ceva mișto cu tunul ăla. Ce poți să faci? E păcat că nu pot să alerg mai repede. The game is going on. Corect, că nu s-a terminat ăla încă. Mamă, ce mișto! Și acum hai și pe topogan. Că n-am reușit până acum. Așteptăm să termine minigame-ul ăla. Să vedem... cine reușește să scape de detonatorul ăla. Eu n-am avut norocul. Hai, și aici cum mă dau? Cu click? Cum mă dau pe asta? Știe cineva? Gata, uite așa. Cum s-a răstăgălit, nu cred. Rolling Race. Ce-o fi asta? Trebuie să împingem bila pe partea inamicilor înainte să o pingă el la noi. Păi și care-i drumul? Trebuie drumul ăla. Hai, împingeți voi, nu împingeți în apă, băi. Păi nu împingeți în apă. Așa. Vedeți și aia vin spre noi. N-avem cum să mergem să-i oprim? Nu prea. Hai. În partea asta împingeți.
Nu, no, nu colț, stai. Și trebuie să facem asta repede înainte să ajungă inamicii la noi. Hai pe partea aia dreaptă, că oricum s-a dus încolo. Mai mult eu simt că împing la bila asta, singur. Jos, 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 jos cu ea, jos cu ea, jos cu ea. Jos cu ea, nu mi-o împingeți mie în cap, așa. Fuga după ea, mă, ce faceți? Unde ați rămas? Hai să încercăm să o ducem pe aici, că mi se pare mai apropiat, mai scurt. Împingeți și voi, băi! Nu mă lăsați doar pe mine. Mamă, dar asta de ce are caracterul așa înalt? Mă rog, cred că are un skin șmecher pe ea. Gata? Am câștigat! Echipa albastră, am câștigat! Ăla-i tati! Hai să mai jucăm un minigame, că am murit prea repede la ăla cu detonatorul. Mai jucăm un ultim minigame și încheiem și acest episod aici. Nu uitați să apăsați butonul ăla de like dacă vă vreți să mai vedeți episoade. Uite, asta are un arici! N-am fost atent. Cannon cooldown? Bun, hai să vedem ce e. Dacă le distrug pe toate astea, nu se mai poate să sară nimeni aici. Gen toate astea unde merge să sar. Bun, ce zice? Trebuie să colectăm niște energii de-astea. Cât mai multe înaintea echipei inamici. Perfect. Hai, mai e una acolo. Pam, pam, pam. Ca să se activeze cannon-ul. Și acolo să se ducă cineva. Hai că s-a dus. The blue team wins. Și pe ce culoare eram? Eram roșu sau albastru, cum mi-am dat seama. Habar n-am. Hai, mai stăm în un minigame. Îmi place prea mult modul să joc. N-avem cum să nu stăm încă un minigame. Hai să ne blocăm aici. Blue team. Toxic reaction. Ok, cred că trebuie la fel să alegem o culoare, să vedem care e aia bună. Orice ar fi, nu mai mergem pe galben. Galbenul a fost nasol ultima dată când am detonat bomba aia. Hai să vedem. Trebuie să stăm undeva. Păi să știi, cum ne dăm seama pe care trebuie să stăm, care e aia bună? A, scrie acolo, right, trebuia pe cea din dreapta. Da, logic. Bun, hai să încheiem acest episod aici. Eu sunt Lemnaru, voi sunteți cei mai tari. Mulțumesc că mă urmăriți.